Noi numiri la nivelul Inspectoratului Școlar Județean Mureș. Începând din acest an școlar, 4 dintre posturile de inspector de specialitate sunt ocupate de alți profesori decât până acum. Unul dintre aceștia este Constantin Gogoșel, responsabil pentru istorie și discipline socio-umane. Acesta activează în învățământ din anul 2001 și este profesor titular la Liceul Tehnologic Aurel Perșu din Târgu Mureș. Profesorul este și autor a mai multor cărți publicate. Preluarea noi funcții a venit ca o provocare. Îmi face o deosebită plăcere să fac parte din echipa de profesioniști de la Inspectoratul Școlar Județean Mureș. Pentru mine este o provocare și vreau ca totul să fie cum trebuie, deci voi face tot ce-mi stă în putință ca elevii, profesorii să beneficieze de cele mai bune servicii în domeniul educației. Beche Tünde este noul inspector școlar pentru proiecte educaționale. Profesoara este titulară la Liceul Tehnologic Sfântul Gheorghe din Sânt Georgiu de Pădure. Eu personal mă bucur că am șansa să mă ocup cu proiectele educaționale europene. Cred că există foarte multe posibilități în educația non-formală și profesorii ar trebui să știe despre toate aceste posibilități și scopul meu este să diseminez cât mai bine informațiile referitoare la proiecte. Beche Tünde este noul inspector școlar pentru proiecte educaționale. Profesoara este titulară la Liceul Tehnologic Sfântul Gheorghe din Sânt Georgiu de Pădure. Noul inspector pentru educație permanentă și învățământ special este Diana Nițulescu și provine de la Colegiul Agricol Traian Săvulescu din Târgu Mureș. Mihaela Cojocnean, profesor la Colegiul Economic Transilvania, este noul inspector de matematică.